Bine ai venit, stimate telespectatori, stimate telespectatoare, la noua noastră întâlnire. Te iubește Adrian de la ora 4, miercurea. Astăzi vorbim despre impresii indiene și pe cine să fie adus noi, dacă nu pe... Pe cine? Pe tine! Bine ai venit la noi! Răzuco, cum îți spun eu, Elena Ignat, pe numele ei civil, Aimea, pe numele ei de scenă, sau cum să-i spunem. Pe numele tău spiritual, putem așa? Spune așa? Bravo! Da. Bine ai venit, ne-ai promis că vii. Bine v-am găsit, mi-a făcut mare, îmi face mare plăcere să revin la dumneavoastră, la dragii noștri telespectatori, să le aducem impresii din lumea mare, de acolo și de aceasta din India. O să vorbim și de România cu siguranță, da. Dar am promis telespectatorul atunci la emisiunea noastră de prin noiembrie ai fost, că de îndată ce vii, o să ne faci o vizită. Iată că au trecut cam mult, m-am îngrijorat la un moment dat, știi că îți scria mesaje, mai vii, nu mai vii, cât mai stai. Bine ai revenit, ai revenit, de fapt ești de câteva luni deja în țară, dar nu prea ai venit prin București. Unde ai umblat? A fost șederea mult mai lungă în India și, bineînțeles, când te întorci în țară, o iei prin fiecare oraș să... Să-ți recuperezi amprentele. Să recuperezi amprentele și să ne bucurăm de țara aceasta perfectă. Super. Când mergi în lume, realizezi că România este perfectă și când spun asta, mi-o asum. Votez. Ok, îți mulțumim mult pentru cuvintele astea, că ne cad foarte bine, mai ales în perioadele astea așa mai frământate, politic, social, cum o fi. Să o luăm cu începutul. Deci ai plecat de la București? Pe 1 decembrie 2014, zic bine? De ziua României, cu steagul după mine. Și cu tricolorul pe care ți l-am dat în emisiune. Bravo! Steagul după mine, l-am ancorat. Ce ai făcut în decembrie, așa să o luăm? În decembrie a fost o zi de călătorie, o lună, scuze, de călătorie intensă în mijlocul Indiei. Am fost, bineînțeles, la Taj Mahal. Am fost în multe, multe locuri din mijlocul Indiei, în locul unde m-a impresionat pe mine mult. Fusese și înainte? Nu, în la zonă. Taj Mahal. Nu, uite că prima. La Taj Mahal a fost prima oară. Uh-huh. La Agra, apoi am fost la Mathura, unde este născut Krishna. Așa. Deci a fost și turist, dar și inițiere, să-i zicem, nu? Da, da. Pentru mine toate călătoriile sunt inițiatice. Eu cred că pentru toți. Pentru că indiferent cine merge, chiar călătorind ca și turist simplu, primești o inițiere de la țara aceasta în care mediu, merge, de la pietre, de la plante, de la animale și de la oameni. În special de la super. Comuniunea și împărtășirea cu ființele acestea așa minunate care trăiesc pe noi spunem pământul cultură, acesta. Civilizație, oh, da, religie, oh, da. Și așa mai departe, dar ele toate sunt la pachet. Într-un singur om găsești de toate. Deci a fost prima lună de vizite, înțeleg? Multe, multe vizite. Întâlniri. Apoi, da, și întâlniri. Și apoi am plecat în sud, către Auroville, acolo unde... Era ținta, nu? Ținta partea mea, a doua. Da, uh-huh. Ținta unde vroiam să ajung, pentru că eu am, cum v-am povestit și atunci, am o mare conectare sufletească cu Aurobindo, uh-huh. Acest mare maestru care a definit pentru prima oară psihologia, acest mare maestru uh-huh. care a arătat lumii importanța lucrului nostru pentru a ne regăsi chipul divin și a ne regăsi întreaga ființialitate lucru pe amprentele genetice, pe memoriile celulare. Și este un om a cărui învățătură se potrivește foarte mult cu tainele noastre creștine, mm-hmm. foarte mult, pentru aceea am și dorit să ajung acolo, să cunosc mai bine și curiozitatea mea de unde această similitudine între tainele mistice ale asceților noștri, ale isihaștilor și toată învățătura care o dă el și este diferit, relativ diferite față de ce este în India.
Și apoi, după ce am stat 3 luni în zona aceasta frumoasă, la Oceanul Indian, unde am și scris. Păi de-aia te-ai dus, ne-ai spus că mergi să scrii. Dacă te întreb imediat. Cartea aceasta dorește multă, multă intuiție și claritate, pentru că am avut această îndrăzneală de a cere Universului ca această carte să fie vie, să fie inspirație divină și atunci nu mai e joacă. Și legătură cu noi. Și legătură cu noi toți. Ok. Da, deci, ca ființe umane. Trece la partea a doua, partea întâi am încheiat-o cu vizitele. Ai ceva să ne spui, impresii mai... Uite, eu am găsit pe cineva care și de Taj Mahal a găsit să spună lucruri, mă rog, mai nepotrivite sau, mă rog, neplăcute, să zicem, că acest mare om a avut nu știu câte neveste, că s-a căsătorit cu sora mândrei lui, care, vezi, Doamne, cât o iubea. Deci, răutăți, răutăcisme, cum spunem noi, se pot spune oricând. Mi-aduc aminte de ce ne povesteai tu, cum e cu ușor și greu, poate și aici ar trebui să spunem bine și bunuț. Adică alea mai puțin bune sunt mai bunuțe, să le spunem. Fiecare om are percepția lui proprie despre lume, despre viață, despre tot și cel toate. Înconjoară, da, și tot cel ce întâlnește. Eu am avut marea bucurie că atunci când am fost prima dată în India să pot accede un pic mai mult cu percepția decât credeam. Paradoxal, mulți ani nu am fost pregătită să văd India, pentru că mi se părea că nu o să fac față acelei sărăcii sau tot ce se vorbea sau ce vedeam pe mass media. Dar minunata mea Indie este paradoxală. Este atât de frumoasă și cu plusurile și minusurile sale, care se echilibrează perfect. Adică e perfectă ca și România și atunci, da, invers, da, și România, da, e paradoxală. Da, paradoxală și perfectă la fel. Deci, așa, în ochii mei, în inima mea, aceste două țări sunt gemene, dar asta este doar percepția mea și nu vreau să o impun nimănui. Avem rădăcini comune, este atâta cultură, este atâta informație pură, mistică și la noi și la ei, și aici ne întâlnim. Era o teorie despre plecarea lui Rama de aici și ajungerea lui în India. Nu fi asta cauza pentru care așa bine găsești un gemânare asta și potriveala? O fi ceva adevăr și acolo. O fi ceva adevăr și acolo, oricum în percepția mea suntem frați și... Frați buni, cum se zice. Frați și... De ce credeți că marii noștri scriitori au plecat? Ce-a căutat Eliade în India atâta vreme? Da? Ce-au căutat toți mari oameni de cultură în India? Acolo, întâlnirea cu țara aceasta este un mod, am observat eu, mult mai ușor de a conștientiza cine ești, de unde vii, ce este cu tine. Accesezi memoriile până la urmă. Da, da, da. Acolo este o forță a conștientizării sinelui care nu o găsești pe toate drumurile. Așa cum fiecare țară, cum fiecare tărâm are o anumită forță, specificitatea sa, exact așa și acolo am observat cât de ușor primești informația și te conștientizezi foarte mult. Deci mediul contribuie la chestia asta. Și aici în mediu intră și sărăcia asta, de care zicem noi că... Dar știți cum este? Până la urmă nici nu e, dacă stau să mă gândesc. Eu vă spun sincer, am fost foarte speriată la început de această sărăcie și am zis, niciodată nu sunt pregătită, ce o să fac eu acolo? Cum fac față la oamenii străzii? Este incredibil ce se întâmplă. De fapt, oamenii aceia sunt atât de bogați. Oamenii aceia străzii sunt atât de bogați și oameni cu care poți să comunici,
atât de frumos. Oamenii care dorm pe ziar, pe o bucată de carton, se ridică dimineața și le strălucesc ochii de fericire că există. Acest lucru vreau să transmit dragilor noștri telespectatori, acest impuls de conștientizare. Noi avem de toate, avem casele noastre, avem grădinile noastre, avem confortul nostru, suntem prima țară care are în lumea asta, cred că, proprietăți personale mai multe decât cred că oriunde, da? Sunt proprietate personală. Ei, iată că fețele noastre ar trebui să le privim cu atenție dimineața în oglindă. Cu toate aceste lucruri... Și pe stradă. Da. Dar începem cu oglinda, corect. Așa, să vedem strălucirea. Cum răspundem noi zilei care... la minunea de a fi. În primul rând, minunea de a fi pe această planetă. Deci acolo m-a surprins atât de plăcut. Lucrul acesta m-a făcut să mă îndrăgostesc de India și să merg din nou, pentru ca gratitudinea mea pentru viață să crească tot mai mult și să pot să transmit această gratitudine lumii, doar pentru faptul că existăm, că suntem. Că suntem așa cum suntem. Să avem forța aceea a acceptării că viața este așa cum este. Nu e rea, nu e bună. Viața e așa cum este și dacă noi ne-o asumăm, suntem niște oameni fericiți. Suntem niște oameni responsabili. Sigur că peste tot sunt plusuri și minusuri. Dar dacă pui în balanță ceea ce am văzut eu în India și am fost în școli, am avut această ocazie să fiu invitată să graduez copii. Am vorbit părinților acestor copii. Am văzut, am ajuns într-o mănăstire, St. John Convent, undeva în Kodai Canal, când am plecat din sud, de la ocean. A fost găzduită într-o mănăstire de maici, care de fapt erau pedagoge, erau profesoare de, pentru că acolo exista o școală cu 570 de copii. Și m-a dus directoarea, da, maica stareță, cum să zic, mă rog, da? Echivalentul, da. M-a dus aproape în toate clasele. Am rugat-o eu să se oprească, pentru că atât de mare era emoția. Am vorbit acestor copii despre România, am vorbit despre copiii noștri, am transmis dragul nostru pentru țara aceasta, pentru ei, pentru umanitate. Nu vă puteți imagina care a fost feedback-ul, care a fost reacția. Când spuneau toți în cor 40, 30, 50 de copii God bless you, madam, simțeam că îmi pleacă sufletul cu totul. Deci gândiți-vă că acești copii au o bază mistică în primul rând. Nealterată, neblocată, neobturată. Și acești copii de aceea pot rezista la toate condițiile. Fac apel la toți părinții, pentru că noi, după cum știți și am mai vorbit în emisiune, facem școală pentru părinți și vă rog din suflet, avem în București, avem în toată țara școală pentru părinți, în orașele mari, veniți să împărtășim aceste impresii, ce înseamnă puterea psihică a unui copil care poate fi fericit și fără ultimul gen de iPhone și fără laptopuri și fără toate lucrurile acestea care sunt prea mult. Nu e nearmonic că sunt. Dar când trec într-o extremă, deja iau din viața copiilor. Iau din viața noastră, iau din viața țării, iau din viața viitorului, ca
care urmează să-l oferim copiilor noștri. Ori dacă noi nu ne reeducăm ca părinți, asta nu este a spune că facem școală pentru părinți, facem aceste ateliere, întâlnirile noastre pentru părinți. Nimeni nu trebuie să fie ofensat. Absolut. Vedeți cât de inteligenți sunt copiii noștri. Vedeți că nu le facem față întrebărilor lor, percepțiilor despre lume și viață, și modului chiar. Cum gândesc, cum înțeleg lumea. Și atunci, în loc să îi trimitem, caută pe Sfântul Google, dacă vrei răspuns la întrebarea aceasta, ei nu așteaptă de acolo, ei așteaptă ca noi să le fim exemplu. Ori acolo am avut această mare bucurie și mare onoare să fiu invitată în școlile acestea, să le pot vorbi, să pot primi de la ei informații atât de prețioase pe care cu drag vi le pot împărtăși. Facem seminarii, facem cursuri, facem școala pentru părinți, care este voluntariatul meu pentru lumea asta, pentru țara aceasta. Și găsim foarte multe metode de relaționare cu copiii noștri, să nu fie ei nevoiți să trăiască într-o lume ireală. Ai sărit la partea a treia. Înțeleg că au fost trei părți. Partea a treia a fost de vizită, a doua Auroville și pe urmă ce a fost după Auroville. La Auroville o să revenim imediat, dar vreau să punctez, apropo de cei oameni străzii, cum le-ai spus tu, ești psihoterapeut și știi că vorbim mereu de ieșirea din zona de confort. Păi ei sunt gata ieșiți. Nu mai trebuie să iasă din zona de confort. De aceea au deschiderea aceasta și trăirea aceasta și strălucirea aceasta, pentru că confortul, din păcate, se pare că ne strică mai mult decât. Da, să știți că excesul acesta, excesul, pentru că toate sunt niște dezechilibre ale armoniei ființiale. Dacă avem strictul necesar și reușim să facem din casa noastră, din spațiul nostru, un spațiu de iubire, un spațiu de armonie, cu bani foarte puțini se poate aranja un apartament sau o casă incredibil și să ai o stare atât de bună, să vii, să stai acolo. Noi putem crea aceste spații fără simplu, nu știu ce rapid. Mari, da, simplu și rapid, fără mari eforturi financiare. Iar în momentul când noi deja luăm din timpul de relaționare cu copiii noștri pentru a aduce nu știu câte plusuri. Hai că vorbim despre asta, știi ce? Facem o pauză, ca să nu pierdem ideea, o reluăm așa întreagă. Ce putem face ieftin și rapid, înțeleg. Da. Vă așteptăm după pauză. Mulțumim! Bine ai revenit, stimate telespectatori, stimate telespectatoare, partea a doua emisiunii, facem un pic de calcule. Astăzi suntem într-o zi de doi, că nu degeaba apare doi acolo, noi suntem doi care am venit să povestim în fața voastră despre lucruri care ne pasionează, care ne inspiră și care ne și obligă până la urmă să ne vorbească ai mei despre obligațiile pe care le avem odată ce primim aceste inițieri, că nu sunt ele doar drepturi, sunt și obligații ca întotdeauna. Eu voiam să vă spun că astăzi este 30 septembrie, pentru contabil să încheie trimestrul și nu numai pentru contabil. Am încheiat vara pe 1 septembrie, pe urmă calendaristic, pe urmă am încheiat-o pe 21, 22, 23 cu echinocțiu astronomic, să zicem, și acum iată că o închidem și contabil sau, mă rog, se închide trimestrul 3, cum se spune. Vreau să punctez că ieri au fost 105 ani de la nașterea părintelui Arsenie Boca, Dumnezeu să-l binecuvinteze. E un personaj drag nou, unul din multele altele. O să vorbim poate puțin și de părintele Ghelasie și tot așa o legătura noastră. Dar spuneam că astăzi e o zi de doi, de asocieri, de despărțiri și regrupări. Doiul este, da, imediat după unul, experiențele de tip asociativ,
care ne fac să înțelegem că suntem aici mai mulți, cel puțin doi. Sigur că mâine o să învățăm că suntem trei și în trei să vedem ce fel de experiență desfășurăm. Profitați de această zi să vă clarificați legăturile voastre de toate felurile, casnice și necasnice, familiale și nefamiliale, de afaceri și de prietenie. Lămuriți-le, purificați-le și binecuvântați-le ca ele să fie un ajutor pentru această călătorie pe care o facem în această viață. Despre călătorii vorbim acum cu ai mea despre partea a doua a călătoriei tale. Deci ai fost la Auroville. Te-ai făcut cetățean? Acolo e nevoie să stai cam 3 ani ca să devii cetățean. Eu am stat 3 luni, dar s-a întâmplat ceva. Când m-au invitat la școală pentru ca să graduăm copii, pe invitația aceea a scris cetățeanară a Auroville-ului și a zis, ce-i cu greșeala asta? Eu sunt cetățean al României și o să rămân cetățean al României, poate. Doar nu și e poate, loc de. Pentru că... că dragostea mea cea mare este aici. Exact. Și dacă aveam amânește în India, acolo te-ai fi acolo născut. Era. Nu greșai, nu greșai. Este, așa. Este această frumoasă punte peste lume pe care o facem călătorind, împărtășind impresii, împărtășind trăiri, trăile noastre frumoase. Regăsindu-ne bucăți de suflet, nu? Cum se spune? Sigur că da. Deci, cu cetățenia am lămurit-o că se dobândește după 3 ani, dar ea înlocuiește o cetățenie de asta civilă obișnuită? Da, adică dacă devii cetățean a Auroville-ului și e așa un fel de stat în stat. Așa, în India. Mai în dar India. Și în lume au ambasadori, au chestii de astea. E o chestie noi. Tot prin India. Deci nu se e întâmplă tot prin ca Andorra, Vaticanul, nu e de genul ăsta, nu? Așa. Bun. Deci ai stat 3 luni. Am stat 3 luni la Oceanul Indian, așa, într-un loc absolut magic, cu oceanul în față. Cât e de mare Auroville-ul ăsta? Este... Putem face o comparație, îmi pare rău că n-am adus o hartă să vi le arăt. Asta înseamnă dar că mai vii odată. Anul viitor, așa, să facem o excursie împreună și luăm la pas acest Auroville. Filme ai făcut, apropo? Și... ceva filme să ne arăți și nouă? A, te mai vii odată. O să facem de toate. Auroville-ul pe mine m-a interesat foarte mult ca și... structura aceasta pe fondul spiritual pe care comunitățile acestea se instaurează, uh-huh, și cum pot menține armonia lumii, pentru că de aia se pun într-o comunitate spirituală. Absolut. Și ceea ce studiez eu întotdeauna este aceste conexiuni, paralelismul între culturi și civilizații și religii. Și religii, bineînțeles. Și am mai spus înainte, curiozitatea mea extraordinară, de unde tainele isihaste. Da, tainele isihaste se găsesc în scrierile lor, sigur într-o altă poezie, dar esența este aceeași. Ai regăsit-o. Da. Ok. Ai scris cartea? Am scris la carte. Sau la carte. Am scris la carte. Am spus că această carte nu se scrie ușor. Este vorba de data aceasta de conspir titlul, așa, un alt titlu, cele 9 chei ale relaționării, pe care... am ajuns la concluzia că oamenii nu au timp de lucruri savante și am rescris-o ca aproape ca o poveste și acolo fiecare își va regăsi cheile relaționării cu el, mm-hmm, însăși, cu lumea aceasta, cu cei din jur, bineînțeles cu universul, cu cosmosul, cu cel care a creat toate acestea. Tot ce înseamnă corelație tot și comuniune. Tot ce înseamnă corelație. Ok, noi toți suntem una, așa că eu... Da, e în același de... timp, sigur că am început și o altă carte, așa, ca să fie și un suport de curs la tot ce facem noi. Da. O scurtătură
către împărăție. Șotcartul ăla de care vorbește da. Lumea, da? Da, da, da. Mi-ai spus scurtătură, bravo. Da, super. Și asta când va fi gata? Și aceasta sau deja încep să o predai în workshop-uri? Ea e gata predată, trebuie strânsă și pusă într-o cărticică, într-un material care să poată fi și carte accesibilă celorlalți și, bineînțeles, suport de curs pentru cursanți. Și asta mi-a luat cele 3 luni la Malu Mării și nu, oceanului, scuze, oceanului Indian și, bineînțeles, ce regim ai avut acolo? Prefacere. Așa, bravo. Pentru că în decembrie am fost foarte curajoasă, am vrut să asimilez hrana indiană și să pot să te adaptezi. Să mă adaptez, din păcate a ieșuat adaptarea mea. Corpul meu a refuzat, cetățenii mei au refuzat hrana aceea și atunci a trebuit să-mi reduc hrana mea la ceva fructe și apă și așa că... Nu e făcut. Așa că a asta fost în decembrie mine sau și în continuare? Și la Auroville a mai continuat. Departe, au fost 3 luni și mai departe până am venit, în care hrana mea a fost foarte sumară. Bun, dar fructele lor sunt... Papaya a fost prințesa care așa? Tămăduitoare, l-ai să zic și mere. Așa. Am mâncat și mere. Nu ca să rămâi și papaya și... Ok. Mango. Bun, și... asta a fost foarte bine pentru organism, a înțeleg, nu? A fost extraordinar, a fost mult mai ușor. Cu adevărat o pregătire a templului acestuia pentru ce urma să fie, pentru că urma să călătoresc și... Trebuia forță, sigur. Bineînțeles că... Echilibru. Atât timp cât cetățenii sunt fericiți și mulțumiți. Vin cu tine peste tot. Da, ne susțin. Exact, ne susțin sigur, în călătoriile sigur. Noastre, în tot ce înseamnă fiind țara noastră aici și acum existența noastră și atunci pot să mă laud un pic, am avut parte de o percepție mai bună, de o intuiție mai bună. Pentru că odată curățirea aceasta a corpului m-a ajutat foarte mult să accesez altfel tot ce am întâlnit și să pot accepta mult mai ușor toate lucrurile așa cum sunt. Cum sunt ele, fără dorința să le schimbăm. Da, cu marele respect pentru viața lor, pentru modul lor, pentru ce mi-au oferit. Chiar a fost... v-am spus, o mare dar a mamei India, pentru că am venit prima dată din India și am lăudat-o foarte tare. Super. Și incredibil. De data trecută, data spui. Trecută. Și atunci ea acum a șternut la picioarele mele lucrurile cele mai delicate, cele mai profunde și mai frumoase și sunt absolut recunoscătoare acestei țări, acestor oameni cu care m-am întâlnit. Am întâlnit oameni din alte țări, am mulți prieteni prin lume din nou, prin aceste călătorii. Auroville a fost și va rămâne pentru mine un loc la care mă voi reîntoarce cu drag, pentru că are el taina și magia lui. Și de acolo... Când s-a făcut mult mai cald, temperaturile au crescut la ocean, în sud, acolo, a trebuit să căutăm un loc mai apropiat de paradisul nostru și am fost în Kodai Canal. Aici este un loc care este denumit și prin prințesa Indiei. Și tot cei curioși pot să caute, să vadă locul acesta care este extraordinar de frumos, la deci munte. Deci Princess of India, da? Da, Princess of India și o să găsească Kodai Canal. Și acolo am avut... E o stațiune, e o zonă, este un mare oraș și este un
loc, este stațiune, pentru că multă lume pleacă, deci când montană. Încep căldurile, da? Uh-huh. Se retrag acolo. Și acolo se poate accesa până la 2600-800 de metri. Munții se ridică. Dar era iarnă. Da. Mai era zăpadă? Nu, era foarte frumos. Primăvară, temperaturile, mă rog, în zona aceasta vin în 1 aprilie am plecat acolo. Deja e primăvară. Da. Este primăvară ca la noi. Super. Erau la fel, dar cartofi și zăpadă? În grădina, puși, săpați. Deci nu e așa citadin, e mai mult... Nu, este cartofi, și grădini. Sunt grădini și pe toate dealurile. Aveai acelea, planificat să mergi aici? Că eu asta nu înțeleg. Parcă ai plecat numai pentru Auroville, am înțeles. Au plecat pentru Auroville, dar iată că drumul inițierii câteodată continuă. Super. Și mulțumesc Universului pentru călăuzire. Am ajuns într-un loc extraordinar de frumos, unde m-am stat interesat. Încă 2-3 luni. Și unde am stat încă câteva luni. M-a interesat foarte mult acea comunitate autosustenabilă de la Caruna Farm, la care am plecat să învăț cum e să trăiești fără să fii dependent de supermarket. De supermarket și așa. De toate. Avem așa. Și noi comunități de astea. Ești în legătură și cu ele. Sigur că avem și o să avem tot mai multe. Super. Pentru că Universul ne-a dat totul și nu e nevoie să fim slugi instituțiilor. Cercul acela face ca din când în când să, da. Să ajungem din nou într-un să punct unde e bine să... Într-un punct autarhia care... am tot condamnat-o an de zile, că nu putem noi să ne descurcăm, trebuie să ne grupăm și iată că există aceste... Da, există tot mai mulți oameni treji, bineînțeles. Ați văzut și dumneavoastră că mari cercetători ai lumii au plecat în Siberia. Cu familii, cu tot. Deci asta ne spune ceva. Absolut. Așa. Așa și noi. Mai ne restrângem la țară, să începem din nou să simțim viața cu adevărat. Pulsul. Să simțim pământului. Pulsul pământului. Să începem să comunicăm, dezvoltăm chiar această afectivitate care deja o căutăm pretutindeni. Încercând să umplem golurile noastre cu lucruri de care nu avem nevoie. Și asta se vede foarte mult în India. Ne parazitează și ne orbesc până la urmă, din păcate. Da. Și devenim sclavi a ceva într-un maraton către nicăieri, într-un maraton... Într-o agitație inutilă și o să revenim la cele patru povețe a ISIH-tilor noștri sfinți care ne spun să nu ne agităm, să nu ne alarmăm. Așa, spune-le dacă ne-ai stârnit dacă acum. Tot am stârnit, sunt aceste sfinte povețe care, bineînțeles, dacă accesăm un pic medicina, vedem ce înseamnă agitația, vedem ce înseamnă când ne alarmăm, vedem cât de mult ne defocalizăm într-o acțiune atunci când suntem stresați, alarmați și agitați așa. Și atunci aceasta este cumva prima povață, să dobândim pacea, să dobândim isihia. Iată că fugim în lume să ne găsim pacea, dar pacea de fapt este în noi. Și aici trebuie să o căutăm ca atare, să o găsim mai degrabă. Pacea este în noi și nu ne trebuie neapărat să plecăm în lume. Plecarea în lume este această bogăție de care tot timpul spun că sunt un om foarte bogat, fără să fiu bogat, săraca fată bogată, doar pentru că am călătorit, doar pentru că am avut atâtea locuri și am putut să pun mâna, să simt măreția, frumusețea, cu tot ce sunt, cu toate simțurile mele. Deci căutăm pacea înăuntru. Deci căutăm pacea înăuntru, nu ne agităm, nu ne alarmăm, nu avem unde să fugim, nu avem încotro. Dacă fugim, fugim tot cu tot ce există tot cu noi. Cu rucsacul după noi. Da, cu rucsacul după noi. Așa că a doua povață foarte frumoasă este să nu ne contrazicem. În momentul în care începem să facem polemici,
risipinte interioare sau exterioare. Interioare, cu noi înșine și, și cu cei, de cei jur. Din jur și cu lumea toată. Nu facem decât să risipim propriul nostru tezaur, care este energia noastră psihică, bucuria și... și coerența curgerii. Coerența curgerii și minunea de a fi, o fugărim. Și bineînțeles că odată decompensat de tot acest potențial, cum să trăim frumos, da? Cum, unde este armonia aceea? Armonia este acolo, în afara conflictului. Conflictul, dacă există și putem spune aceste lucruri, are a fi doar o polemică constructivă și nici de cum o polemică care lasă urme dezarmonice în noi, în informația noastră celulară, în câmpul morfogenetic, în întreg spațiul, pentru că știm prea bine cu toții că noi informăm și cerul și pământul cu tot deodată, ce emitem. Absolut, da. Și facem parte tot, din... Da, și facem parte da, din, așa, din întreg. Din întreg și tot frumosul și binele pe care îl emitem și percepția noastră frumoasă despre lume și viață se întoarce la noi. Este exact ce v-am povestit cu India. Dacă eu am avut o percepție bună despre paradoxala Indie, da? A doua ea te-a oară... recompensat. Da, India m-a recompensat cu tot ce a fost mai frumos am văzut, cu locurile cele mai frumoase. Am vrut o cămăruță curată și am stat într-un palat. Super. Și așa mai departe. Oriunde am mers, am fost găzduită în locuri curate, în locuri frumoase, cu oameni absolut minunați, pentru că ce chem către tine, acel lucru deci, primești. Da. Ok. Deci aș spune aici că noi suntem chemați să ne aducem contribuția proprie, nu critica contribuției altora. Absolut, absolut. Fiecare are dreptul. Se pare că suntem buni critici, da, dar poate da, că, da, da. Fiecare poate că are dreptul să critique, dar să-și și asume. Exact. Să-și asume și să ce pui se documenteze, loc, urmă, da, da. Să documenteze ce înseamnă propria lui contribuție. Propria lui contribuție în spațiul în care a emis, în întreaga sa viață și în întreaga noastră viață. Trecem la trei. Așa că ne întoarcem înapoi la a treia povață. Și această povață ne spune să nu ne arătăm nevoințele. Aha. Și acolo noi psihologii intrăm în șomaj. Taie de bine. Că dacă dar societatea câștigă. Okay. Și așa. Deci? Pentru că este exact vorba, continuăm ideea, cu tot mai mult ne plângem de toate neajunsurile noastre și despre percepția noastră eronată despre lume și viață și despre noi înșine, și despre noi înșine, bineînțeles că nu facem decât să umplem spațiul, să umplem universul, să-i dezarmonizăm pe cei din jur. Nevoințele mergem la Părintele Duhovnic, el este acolo specializat și dăruit de sus să facă față. E delegat pentru treaba asta. E delegat pentru treaba aceasta și atunci el are și puterea aia de a chema puterea Duhului Sfânt ca să curețe nevoințele și noastre și bineînțeles că leacul leacurilor care este împărtășania. Oamenii dacă ar ști ce înseamnă împărtășania, n-ar lipsi de la nicio liturghie. Corect. Dar asta e o altă temă pe care o vom face. Sigur, mai încolo. Dar povața acum patra. Ne întoarcem pe așa. Această a patra povață care spune să nu blamăm răul. Mm-hmm. Ia-i și complet. A nu blama răul, iată, înseamnă să nu dai putere când răului ca să se exprime. Pentru că noi, dacă știm cine suntem, pentru ce am venit în lumea aceasta, care este rolul nostru, nici de cum nu avem a oglindi armonicul. Dacă noi suntem copiii armoniei, copiii iubirii, copiii bucuriei, noi acele lucruri avem a le oglindi. Și pe ale le întâlnim. Și, bineînțeles, dacă și alea le și atragem. Corect. Și mai departe, dacă noi vom expune toate neajunsurile, toate nearmoniile, atunci
normal că practic și viața noastră la urmă, se va să le naviga acolo într-un ocean de nearmonie și ne vom plânge cât de urâtă și de rea e viața asta, care de fapt nu e. Nu este. Nu este, până nu este. Exact. Da? Și e doar o disarmonie interioară. Interioară, pentru care avem a face. Iar noi, psihologii, dacă tot ne-a dăruit Dumnezeu cu acest job, trebuie să devină o lucrare de restaurare a chipului nostru divin. Corect. Noi avem a fi esteticienii lumii acesteia, prin propria noastră ființă și prin gândirea noastră, prin comportamentul, mesajul, atitudinea către... noastră, prin limbajul nostru, care are atât de mult de suferit. Da? A avut. Și atunci, iată că noi, dacă ne adresăm într-un mod armonios nouă înșine, copiilor noștri, lumii, umplem din nou spațiu cu cuvinte, cu virgulă, cuvinte ziditoare și nu cu critici, acele și îndoieli, toate aceste. Și ați văzut de unde vin toate nemulțumirile acestea? Ne raportăm acum la călătoria noastră și spunem că acel indian se ridică de pe un carton, de pe un ziar, și este fericit și zâmbește și inima e plină de bucurie și îl întreb de unde poate omul să emite așa ceva. Așa o energie. Cum? Exact. Energia aceasta. Super. De unde? Și o emoție până la emoția asta constructivă și frumoasă care îți face ziua frumoasă, care zâmbetul. Ziua da, lui. Care, da, da. Și pragul acesta de rezistență, da, la stimuli, la tot felul de la stimuli străzii și la neajunsurile care sunt reale. Reale, da, da, mă rog. Da. Reale, le zicem noi. Noi le percepem. Noi, reale, da? Iată că faptul că ei acceptă lumea și viața așa cum este, acceptă țara aceasta așa cum este, acceptă că ei acolo au misia lor, au datul lor. Ei, iată un mesaj pe care întreaga mea ființă dorește să-l exprime către dumneavoastră. Fiecăruia dintre noi. Am mai vorbit că acceptarea este piatra filozofală. Dacă noi acceptăm lumea și viața cum este, nu înseamnă că noi suntem copărtași la ceea ce se întâmplă. Ce nu-i bine. Este puntea. Exact. Transfiguratoare. Este acea pensulă cu cele mai frumoase culori pe care putem să refacem frumos ceva tabloul nearmonic. Vieții. Tabloul vieții, ceva ce găsim nearmonic. Uh-huh. Pentru că a accepta înseamnă a primi pacea necesară în care să poți să privești cât mai clar, cu o mare claritate, amândouă talerele. Și creația în întregul și ei. Și creația în întregul ei, dar vom căuta soluții. Exact. Imediat în momentul ăla și ele vor veni. Vorbim despre probleme, fiecare majore are probleme. Și, da. Nu, tată, noi avem soluții. Noi suntem copiii unui creator care a pus deja în prima noastră celulă, cum am vorbit și data trecută, în ADN-ul nostru, absolut toate posibilitățile vieții. Absolut. Toate posibilitățile de a fi în armonie, de a fi frumoși, de a fi armonioși, a putea să avem gratitudine pentru tot și pentru toate. Lumea asta este atât de frumoasă. Trebuie viața să ai ochi să o privești. Exact. Deschide ochii, cum e frumusețea în ochii celui care privește. În ochii și în sufletul lui celui care privește. Așa că iată că baza există deja, avem a ne întoarce privirea așa cum învățăm de la popoarele acestea, cum privesc către interior, cum își aduc aminte cine sunt. Mă adresez tuturor aspectelor feminine, frumuseților, zânelor. Să ne aducem aminte și cine suntem și să ne recapătăm din nou
măreția aceea de împărătese, de zâne. Vă spun un exemplu care m-a uimit. Acolo, lângă casa aceea mare și frumoasă unde am stat, la două case mai încolo, era un spațiu foarte mic. Mm-hmm. Acolo două femei au adus nuiele și cartoane și și-au făcut locuință. Mm-hmm. Super. Acolo. Cam cât și de lat, așa că... Așa cât arăți tu? Cât studioul nostru, cât studio, să zic. Deci vreo 3 metri. Poate mai puțin. Vreo 3 metri, da, să zicem. Da, poate mai puțin, da? Și au făcut ei acolo căsuța lor. Și mă uitam la aceste femei când ies din portița aia de nuiele, din casa lor, da? Senine? Deci, senine, frumoasă, dar nu atât. Și nobile. Atât, nobile, ca niște împărătese, fără să fie îndoită, vai săraca de mine, cum câte sunt și ce-am pățit, duc eu în spate. Ce săracă sunt. Erau pieptenate, cu flori în păr, cu sariurile acelea, atât de frumos, lucrau cu ele, mă uitam cum lucrează femeile astea la orice. Mm-hmm. Am văzut când femeile care... curățau grădinile, care făceau curat în spațiile în care locuiam unui, în zonele de jos până sus, ele erau așa ca niște împărătese. Mă uitam cum stau, dar nu se mișcau sariurile acelea de pe el și ele trebăluiau și făceau toate și se ridicau și erau drepte, erau de o verticalitate. Și un echilibru? Și un echilibru. Super. Și cu zâmbetul ăla pe față și atât de frumoase. Iar noi avem de toate și stăm așa îndoite. Stăteam. Le zici că sunt toate. Stăteam așa. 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 Mulțumim, acum, iată că am ajuns la sfârșit. Aceasta, suntem fetelor, verticale, zice, frumoase, ca niște împărătese. Cu siguranță o să mai vii la noi, dar așa pentru încheiere, uite ce am eu aici. Să le arătăm și telespectatorilor. Ăsta e darul meu din India, de la Aimea. Foarte... Două secunde să spui ceva despre... Aceasta este imaginea, da? Dacă pot să o iau și eu, da? Așa, aceasta este imaginea pe care, care m-a așezat extraordinar de mult din maratonul către nicăieri, de la întrebarea aceasta, ce este cu noi, de ce ne simțim separat de marele tot, de întreg? Mm-hmm. Acest pictor, am găsit într-o mănăstire imaginea aceasta, are vreo în jur de 200 de ani acest portret, el a reușit să exprime unitatea aceasta între noi și creator, între noi și întreg. Mulțumim! Și eu vă mulțumim să rămânem în unitatea aceasta cu mulțumim toți. Mulțumim mult! Vă iubim!